Salutare prieteni, sunt Dracula X și astăzi vă voi arăta un joc numit Piggy Boom împreună cu verjoara mea. Salut! Așa. Acum îi voi da o piesă deoarece îi trebuie la puzzle. Care îți trebuie? 4? Da. Dăm send Elena Georgiana pe Facebook. Mă! Așa, i s-a dus piesa. Îți mai trebuie vreo una? Trebuie asta? Asta. Nu le-am trebuit. Da. De 7 ai? 7? Da. Și dacă tot am 18 spinuri, haide să începem. Bani. Un scut foarte bun. $25k, foarte puțin. Dacă mi-ar cădea stil sau atac, 5k pe bune. Stil. Eee, gata, mi-a căzut stil. Nu. Mai bine de două. Poate ghicim. Care-i? Yes! Ăștia care Și au mi-am ciudate, făcut, au ăștia care sunt naști. Și i-am furat toți bănuții. Acum haide să ne construim în palatul nostru zis. Avem încă o statuie de ridicat. Încă o piesă. Încă o statuie de ridicat și termin și această mapă. Piesa 1 mai bine, da. Îmi trebuie un IM400 ca să pot lua și cealaltă statuie și termin mapa. Dacă nu mă va distruge cineva. Mai am scuturi, deci dacă o să am un scut, îmi va da un spin. Ia uite. Câte-am? 4, 6, așa și termină. Încă un IM îmi mai trebuie. Un IM și 10k. O să mai vină un spin. Cam 3 scuturi. Nu mai am spinuri, dar să văd dacă prietenii mei de pe Facebook mi-au dat spinuri. Oh, dar mi-au dat. Ia.
1, 2, 3, 4, 5, 6 spinuri. Deci unul. A dat cineva în mine. Alina Gabriela. Morți. E că îmi va cădea atac. Foarte șmecher, dar nu cade. Este foarte simplu jocul, nu uitați să vă invitați prietenii. Joace acest joc. Mie unul îmi place, nu e acțiune, adică mie îmi plac jocurile mai mult de acțiune, dar atac! Atac! Să alegem noi un prieten de-al meu de aici. Denisanu. Dăm în munte. Am distrus, mi-a dat încă 300k. Și cam asta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share, subscribe și să vă abonați. Următorul episod va fi cu Dreamlick Soccer. La revedere!